Salutare, oameni buni, bine v-am găsit la un episod dintr-un joc numit Johnny Trigger. Acest joc este vorba despre un agent care efectiv omoară toți oamenii răi. Vedeți că eu am mai jucat, am aici pistoale, skin-uri la pistoale, arme mai mari. Am și outfit-uri, costume pentru ei. Joc acum cu ăsta. Ăsta a fost cel mai șmecher. Și după aia asta. Am aici base. Îmi dă niște... Dacă fac chestiile astea îmi dă niște gemuri. Și de asta le fac. Normal trebuia așa. Dar văd că mi s-a stricat, nu știu ce are. Și acum o să ne jucăm. Headshot. Da, voi filma așa minim de vreo 5-6 minute. Jocul șmecher mi-a plăcut la început cum eram. Deci acum faci bani. Acum strâng 10.000 pentru niște pistoale dacă mai îmi pică. Am pierdut, stați un pic. Voi filma de 6-5 minute, cam așa. Sunt la nivelul 97, aproape 100. Există chestiile astea de metal care o să ricoșează glonțul ca să tragi inamici. Și aici după ce faci full la 100, unde e omulețul ăsta cu semnul întrebării, acolo dacă faci 100% îți deblochează skin-uri. Sunt skin-uri random, adică nu sunt făcute, sunt ceva genul, adică nu le faci tu sau îți alegi tu ce skin. Nu, acele skin-uri dacă faci 100%, îți dea acolo ca să te uiți la o reclamă. Dacă îți place skin-ul, dai. Dacă nu-ți place, nu dai. Aia e. O să vă arăt eu după aia undeva. Vreau să vă arăt ceva acum, dar n-am cum și eu am murit. Aici am murit de nu știu câte ori. Am murit. Dacă vă întrebați de ce eu nu am nicio armă de aici, din cauza că există niște arme pentru tipul ăla, care să vă arăt eu acum ca tip. Pentru skin-ul ăsta, stați un pic. Să mi se încarce? Nu misiune, stați, am greșit. Pentru ăsta aici, pentru ăsta. Există niște arme speciale. Eu nu le am. Mi-au picat, dar eu n-aveam bani. 10 milioane. 10.000. Așa că eu o să folosesc unele dintre armele astea care îmi plac mie, ca să jucăm la quest-uri. Vedeți că eu trebuie să fac asta. Dau aici la Țazam. Dau la misiuni, la quest-uri misiuni. Și trebuie să dau aici, secret misiuni. Stați, am făcut ceva, o prostie. Am dat ca să mă uit la o reclamă și nu trebuia. Așa. Nu știu ce are. Avea deja de 3 minute. Asta e cum se le mă? Brust, așa, care trage numai dintr-o dată, dacă apeși pe telefon, trage câte de 7. Așa. O să cred că o să filmez de 6 minute, cam așa. V-am zis că nu m-am decis atunci cât timp să filmez, am zis 6 sau 5 minute. Dar m-am hotărât, dar până acum voi filma de 6 minute. Level 101. Și am murit aici, din păcate, când am fost atent. Dar nu e bine, dar nu e rău din cauza că am luat Sasuke, iar am murit, că vorbesc și nu pot să mă concentrez. Acum. A trebuit să dau numai o dată acolo. M-ați văzut? Uite.
Acum o să-mi dea 60 și o să dau reclamă să văd dacă vreau să-mi dea skin. Dacă mie îmi place skin-ul, o să dau ca să mă uit la reclamă. Că nu sunt obligat. Stați că m-am fusat atent. Că nu sunt obligat să dau automat reclamă. Nu sunt obligat eu să mă uit la reclamă pentru skin. Adică nu sunt obligat. Eu mă uit la ce vreau. Stați un pic că nu sunt atent deloc. Gata. Acum o să fiu. O luăm pe ăla. O luăm și pe ăla. O luăm și pe ăla. După aia mergem în față. Plus vine skin, îi dau un skin. Hai să vedem ce skin. Nu-mi place. Da, oameni buni. Hai, și a filmat de 6 minute. Dacă v-a plăcut, dați un like. Dacă nu, poate, nu uitați să vă abonați. Eu am fost Razor King. Ne vedem pe data viitoare.